O stare foarte frumoasă. Timpul ăsta a fost... Și filmările au fost deosebit de, de frumoase. Ne-am... A fost o distracție continuă. A fost... A fost frumos. 3 zile. Am filmat 3 zile. S-a oprit circulația în București? Nu am oprit circulația. Am... am pedalat printre mașini, prin, pe trotuare, pe străzi, fără nicio problemă. Dacă erai tu copil, te plimbai cu bicicleta? Spăcea? Tot timpul, nu. Eu am bicicletă, eu și acum am cu bicicleta. Și sunt un mare susținător al mișcării Pune Șaua, Ia-o la Vale sau și așa mai departe. Am avut și accidente cu bicicleta, chiar am avut accidente serioase. Eu am avut accident cu bicicleta, am fost la poliție și am făcut schiță cum s-a întâmplat. Bicicleta a fost varză, eu împrăștiat pe jos, n-am pățit nimic, n-am pățit mare lucru, puțin sânge, puțin... Dar nu... Dar am fost la poliție și eu mi-am reparat bicicleta pe banii asigurării respectivei domnișoare blonde. Pe banii asigurării. Da, aici se sizez așa o fină undă de ironie, dar să știi așa că... a fost. Era o domnișoară blondă care mi-a tăiat calea și eu am intrat în plin în matizul ei și i-am strâmbat ușa. Asta vreau să zic. N-am pus frână că n-am mai apucat. Videoclipul vostru se prinde locul din București și aș vrea să vă întreb, așa pentru că toți suntem la o discuție relaxată, dacă sunt locuri din București care vă plac în mod special, în care vă place să mergeți. Sunt foarte multe locuri, foarte multe locuri frumoase. Asta pentru că multă lume spune, doamne, București e urât, știi? Și... Dacă, orice loc poate fi urât sau frumos, depinde cum vrei tu să-l vezi. Ede, tu cum vezi? Unde îți place? Păi eu fiind nou venit în București... Păi tocmai de aia întreb, așa la prima impresie. Da, mie mi se pare foarte frumos. Adică chiar am avut posibilitatea să văd fiecare colț al Bucureștiului și să văd într-un mare fel. Așa că mă bucur că sunt posibilitatea. Și tu, Silviu, când am venit, dar nu i-ai zis, uite, Ede, uite în locul ăsta din București, trebuie eu neapărat să te duc. Aha, ba da, am fost în foarte multe locuri, deci asta e o altă poveste. L-am dus peste tot, să știi că l-am dus... Așa am început noi să cântăm și să ne dăm seama că, de fapt, în felul în care suntem noi, se cam deci, hai să zic un secret. Eu când m-am cunoscut cu Ede și mi-am dat seama că vreau să fac treabă cu el, întâi i-am zis, hai să ne distrăm și după aia ne apucăm de treabă. Ne-am distrat vreo 2 luni. Și după aia ne-am apucat de treabă. Dar 2 luni ne-am distrat foarte tare. Dan Byron este un prieten foarte bun de-al meu și un om care m-a ajutat extraordinar de mult atunci când alții mi-au întors spatele. El m-a ajutat și m-a susținut și... El este un om, e un om foarte bun la suflet. Și un om care... cu care mă știu de foarte multă vreme. De pe vremea când noi cântam pe stradă. Eu am cântat pe stradă alături de Danny. Imediat după Revoluție, prin 92-93, când să cânt pe acum au început iar să apară prin centrul istoric, pe acolo, diversi oameni care cântă și bine fac, dau o aromă foarte interesantă de relaxare, da, de... Dacă vrei și de o primă etapă în calea culturii, dar cum, depinde cum o vezi. Atunci când făceam noi chestia asta, era văzut ca un fenomen extrem de cool, de... Era valul ăla de Occident care venea în România după Revoluție, post-revoluționară. Și eram foarte bine primiți de toată lumea. Câștigam foarte mulți bani. Foarte mult, extrem. Din cânta pe stradă. Câștigam mai mult decât părinții mei la un loc. Sincer.